Bună ziua tuturor, eu sunt Taco Communities și bine v-am regăsit la... Poate la un nou videoclip. Se poate vă întrebați de cine am mai filmat pe Aqua Community pe canalul meu de YouTube. Pentru că azi am avut sigința staffului, trebuia să fac sigința staffului că n-am mai făcut de o lună de zile aproape morți, mă, și de treabă. Și pentru acest fapt n-am mai făcut nimic pe comunitatea Aqua Community. Deci, să fie o treabă. Bun. Deci, asta să fie un anunț mititel. O să fac un alt episod mai târziu, nu cam tot după ce sunt la acest episod, în care o să vă arăt echipa de administrație Aqua Community. Ca de exemplu, o să arăt de la Discord-urile lor și de la, da, cei care au făcut parte, cei care încă sunt barosan pe felie. Bun. Bun. Anunțul acest videoclip, acest titlu se numește Anunț special Aqua Community. Dacă v-a plăcut, și dacă da, nu ezitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul share și pe butonul de abonare. Doar dacă vreți sau nu să mai fac YouTube sau nu. Am zis, asta viitoare. Pa!